Acum doamna ca să face constatarea și o spate de vedeți, o spate de el. Vasul, ca să curgă țuica pe jos. Simțiți mirosul, da, vedeți? Da. Deci cam asta e. Vom face fotografie. Uitați aici a pus, vezi? Aici a pus scos ca să încercăm să pun țuica și... Acum, de jos, dacă poți. Gata. Maria, te eu cel mai solid, mă, băiat. Trează mai coce. Stai, mă, că pică jos. O să sprijină pe lemnul ăla. Da, pe lemnul ăla am. Mai două gride de ale... Stai că mai luăm, mai tragem în coce. Hai, încă... Hai, Ciobica. Hai. Încă către mine, înapoi, hai aici. Lasă-l înapoi. Așa, acum către margine. Nu. Du-te, mă, lasă. Șeful, dar dacă ajunge acolo în bordură, este o bordură de fier. Păi aceea e, băia. Ia trebuie să mă Hai să vezi. Când dă de pământ, Hai să-l mai tragem către margine. așa, numai de jos trebuie. Lasă-l așa. Bă, îndreptați-l un pic către Dar nu voi. merge, că... Așa, așa. Dar nu trebuie tras în coce. mai tare, mai tare. Mai tare. Mai tare, că e prea... Așa. Acum. Ai grijă. Da, încă nu pic, mai trebuie. Încă, da? Îndreptați-l spre noi acum. Încă nu pic tras către margine. Acum. Așa. Încă nu pic din partea. Încet.